Sunt Georgiana Tănase și îți spun bine ai venit la podcastul nostru. Alături de Dana Gavankar avem proiectul Fabrica de Dragoste. Dana, bine ai revenit! Bine te-am găsit, Georgiana, mă bucur să fiu aici. Astăzi vom vorbi despre cum creștem și evoluăm în relația de cuplu. Dacă până acum am atins pilonii cuplului, nevoile de bază, cum gestionăm furia și conflictul față de partener, hai să vedem și cum reușim să creștem alături de partenerul pe care noi îl avem deja. Și cum am putea noi să păstrăm relația, căci în cazul în care ei evoluează diferit sau noi evoluăm diferit în relație, când se duce unul mai sus, unul rămâne mai în urmă, e important să dăm timp, să ne reconectăm, să putem pedala în același ritm apoi și să nu renunțăm atunci când ni se pare că celălalt poate stagnează. Deci revenind cumva la prima întrebare, cum am putea noi să ne sprijinim și să ne încurajăm partenerul în relația de cuplu să crească și să se dezvolte alături de noi? Putem să începem discuția de la motivele pentru care intrăm într-o relație. Pentru că o relație de cuplu care mai apoi se transformă într-o familie, da, se întemeiază în baza unor nevoi legate de viață și de dezvoltare, evident, pentru că asta facem pe tot parcursul vieții noastre. În sensul că într-un cuplu vrem doi oameni care își fac promisiunea de a-și trăi viața împreună. Asta înseamnă că noi ne punem în cuplu și avem proiecte comune de viață, avem proiecte comune legate de casă, de familie, dar fiecare dintre noi îi este dator lui însuși să se dezvolte și să crească. Și atunci, evident că noi avem nevoie în cuplu de sprijin, de validare, de aprobare a partenerului nostru, pentru că, iată, noi ne-am pus împreună în acest cuplu, dar nu aparținem unui altuia. Fiecare ar trebui să-și găsească menirea în viață, să poată să se dezvolte. Se întâmplă uneori că de multe ori pornim de pe aceeași poziție, suntem la început, ne dorim poate să facem o casă, ne dorim să avem un copil, doi, ne dorim să avem un succes în carieră, dar la un moment dat se poate întâmpla ca unul dintre parteneri să nu-și mai dorească atât de multe lucruri, să se așeze într-o viață de care să fie mulțumit, iar celălalt să meargă înainte, să aibă un alt drive și să meargă foarte mult înainte și atunci să se vadă o distanță mare între cei doi. Sigur, distanța asta poate să fie acceptabilă, pentru că poate eu îmi doresc mai mult agitație în viața mea și eu nu. Dar ca să putem să rezistăm atunci când suntem pe poziții diferite, asta presupune să ne găsim totuși activități și proiecte comune care să ne mențină în relația de cuplu. Să facem, nu știu, călătorii împreună, să avem prieteni cu care să ne vedem și care să ne mențină împreună. Pentru că altfel, dacă unul se dezvoltă foarte mult, nu știu, participă la cursuri, merge în tot felul de grupuri, atunci, practic, el își creează o altă viață la care partenerul lui nu mai are puncte comune, cu care partenerul nu mai are puncte comune și atunci ușor, ușor cuplul se destramă. Deci, chiar dacă, nu știu, unul are un drive mai mare într-un anume domeniu al vieții, este foarte important ca el să păstreze puncte comune cu partenerul lui dacă vrea să se mențină relația. Altfel, atunci când tu te duci la un curs de dans și celălalt nu vrea, tu îți faci aici un grup. Când te duci la un curs de dezvoltare personală și celălalt nu vrea, îți mai faci și aici un grup. Și încet, încet, viața ta se rescrie pe niște baze la care partenerul nu are acces. Și nemai având puncte comune, se rupe. Sigur, contează foarte mult să se calibreze cei doi, pentru că întotdeauna mijlocul este cel care ține relația în funcțiune. Ce este suportabil pentru tine, ce este acceptabil pentru tine și ce e bun pentru noi ca să rezistăm ca cuplu. Dacă nu venim aici la un punct comun, s-ar putea să ne dorim să o luăm în direcții diferite. Și atunci,
Mă gândesc că în momentul în care noi stabilim obiectivele relației și viața ne duce ulterior către o dezvoltare mai profundă, că spuneam mai devreme că poate unul își dorește carieră mai mult decât celălalt și se pot negocia toate aspectele Sigur astea. că da. Eu sunt plecată weekendul ăsta sau eu sunt plecată în delegație săptămâna viitoare, dar când mă întorc, eu te asigur că timpul liber pe care îl voi avea, îl voi petrece cu tine. Căci problemele apar în momentul în care eu mă reîntorc acasă din delegație, dar aleg să-mi petrec timpul liber cu prietenii mei, cu acele grupuri de care tu spuneai. Dar te întreb eu pe tine, putem forța partenerul să se dezvolte? Nu putem să forțăm pe nimeni să facă ceva ce nu vrea să facă. Iar aici echilibru nu înseamnă că noi facem în mod egal tot ce avem de făcut în viața noastră. Adică îmi împart timpul în mod egal între profesie și familie sau, nu știu, între familie și viața socială. Echilibru este atunci când, da, poate cum ai spus și tu, am o perioadă aglomerată la job, o zi, 2, 3, o săptămână, poate o lună, poate 2, poate 6. La un moment dat unul dintre parteneri spune, băi, eu trebuie să plec undeva cu jobul, da? Plec 2 luni. Asta poate să fie ok într-un cuplu în care, în momentul în care te întorci, te reașezi în familie și readuci echilibru în familie. Da? Deci nu putem jumătate, n-ai cum, pentru că la un moment dat prioritar e jobul, după care prioritate devine familia. Prietenii trebuie să fie și ei acolo, dar prietenii de multe ori sunt factori destabilizatori pentru cuplu și atunci noi trebuie să ne uităm și să ne alegem care sunt prietenii care sunt inspiraționali pentru mine. Pentru că atunci când eu am prieteni care au familii, asta mă va inspira să fiu mai bun în familia mea. Prieteni care sunt foarte bine dezvoltați profesional, asta mă va inspira să fiu mai bine dezvoltat profesional. Prieteni care sunt foarte evoluați spiritual și din punct de vedere al dezvoltării personale. Deci eu să pot să evaluez dacă relațiile mele de prietenie sunt bune pentru mine sau sunt relații păguboase, relații care întrețin dependențe, relații care nu mă susțin nici în viața de familie, nici în carieră. Prietenii sunt o sursă de hrană extraordinar de bună, dar pot să fie și o sursă de conflict și de distragere. Și atunci să am înțelepciunea să înțeleg dacă eu vreau să am succes în carieră și vreau să-mi păstrez familia, prietenii mei sunt buni pentru mine în condițiile astea? Și aici vin cu o altă întrebare. Este important să susținem visele și, hai să spunem așa, dezvoltarea partenerului nostru, chiar dacă diferă de proiectul comun pe care noi ni l-am ales pentru o relație. De exemplu, dacă tu vrei să faci o carieră și știu că următorii 2 ani vom avea focus pe asta, atunci eu nu vin către tine să-ți cer că vreau un copil și te voi susține în dezvoltarea ta profesională. Asta chiar dacă înseamnă că eu va trebui să-mi autoreglez emoțiile în momentele în care, nu știu, poate mă simt singur sau poate îmi lipsești pentru că ești foarte ocupată. Cum am putea să facem și lucrul ăsta, de fapt? Până la urmă revenim la la același subiect. Comunicarea este foarte importantă, pentru că noi suntem 2 oameni într-o relație cu dorințe, cu proiecte, cu aspirații, cu preferințe. Da? Poate, exact cum ai spus, tu acum vrei să îți dezvolți foarte bine cariera, eu acum vreau un copil. E foarte important ca noi să ne așezăm la masă și să vedem cum putem să susținem și proiectul tău și proiectul meu. Ce facem? Facem un copil? Atunci eu nu pot să te ajut în modul în care tu vrei cu acest copil. Da? Deci e foarte important să ne declarăm resursele. Eu nu sunt împotriva copilului, doar că știu că eu acum nu am resurse să susțin acest proiect al familiei. Pe de altă parte, la fel, și celălalt partener poate să spună, uite, eu vreau un copil, nu pot să merg cu tine să ne mutăm la Viena că se mută jobul tău acolo. Ce facem? Și sigur că aici se iau niște decizii
pe care un cuplu bun le poate lua înspre bunul mers al lucrurilor. Dar atunci când relația nu este foarte bună, s-ar putea să o destabilizeze și o mutare într-o altă țară, dar și un copil. Deci toate lucrurile se negociază la masă. Ok, eu sunt de acord că tu acum ai prioritate pe job și e foarte important pentru tine. Cât durează asta? Hai să punem o limită de timp. Uite, în 2 ani, focusul meu ăsta pe plecarea în altă țară sau în alt oraș nu o să mai fie, nu o să mai existe, deci atunci putem să ne întemeiem o familie și eu să-ți fiu alături, pentru că problema nu se pune dacă eu vreau sau nu copil. Problema este că eu nu am resurse acum să susțin acest proiect și atunci amândoi partenerii să înțeleagă asta. Pentru că de multe ori se pune problema dacă vreau sau nu. Nu dacă am resurse sau nu să susțin Deci cumva proiectul. asta este întrebarea cheie. Am sau nu resurse să fac Sigur că treaba da. asta? Am sau nu resurse? Pentru mine sau pentru celălalt? Cum pot naviga cuplurile sau cum poate naviga un cuplu printre problemele astea ale vieții de zi cu zi și a tuturor, hai să spunem, conflictelor, evenimentelor care sunt menite sau să le testeze partea asta de creștere, de evoluție în cuplu și, nu în ultimul rând, conexiunea. La un moment dat, la un curs, la începutul carierei mele, am auzit următoarea frază. Viața nu este dreaptă și nu ne dă ceea ce ne imaginăm că merităm. Deci, probleme apar în fiecare zi. Că este vorba de o boală, că este vorba de un credit la bancă, că este vorba că s-a stricat mașina, că e vorba că trebuie să plec undeva mai mult decât mi-aș dori. Să poți să ai o atitudine pozitivă în fața vieții, asta depinde foarte mult de modul în care ai fost crescut sau de abilitățile pe care tu le ai sau de dorința ta de a fi bine în viață și să poți să fii bine cu partenerul nu înseamnă că nu o să mai există probleme. Să fii bine cu partenerul înseamnă să ne ținem de mână și să vedem cum putem să le rezolvăm. Pe unele vom putea să le rezolvăm, pe unele nu. Dar să te ții de mână cu partenerul tău de viață și să înțelegi că în doi se pot rezolva mai multe decât dacă ai fi singur pe lume. Cum poate să apară sau când poate să apară invidia în cuplu? Invidia pe partener. Sigur că poate să apară și invidia în cuplu, dar, din nou, partenerii se cunosc de la început. Partenerii își dau semne despre valorile lor, despre caracter, despre admirația pe care și-o poartă unul altuia. Pentru că la început noi avem nevoie de admirație. Noi femeile avem nevoie ca bărbații noștri să ne placă, să ne valideze, să ne complimenteze, da? Să fie mândri de noi, după cum și ei au nevoie de asta. Bărbatul are nevoie din partea femeii să îi fie recunoscute calitățile, să se simtă util, să se simtă valoros. Tu simți de la început dacă partenera ta este bine cu succesul tău și este alături de tine sau nu este bine și nu acceptă. Și într-un mod sau altul oamenii își spun asta. Dar deci nu trebuie să se întâmple vreun succes extraordinar ca să apară această invidie. Când apare invidia, de fapt, invidia apare și ea tot dintr-o frică, tot dintr-o necunoaștere de sine și tot dintr-o perceperea valorii personale scăzute. Și atunci sunt invidios pe cei care reușesc mai mult decât mine. Din ce motive apare invidia? Și aici mă duce gândul poate la nivelul în carieră, la gradul în carieră pe care tu l-ai atins, banii pe care îi câștigi, mai multă recunoaștere. Sigur. Sau poate mai mulți prieteni. Sau dezvoltarea abilităților socio-emoționale, uneori poate să aducă și asta, un soi de invidie în cuplu, pentru că tu poți, iar eu mă simt neputincios. Acum, din nou, dacă tu te simți neputincios, asta este ceva ce are legătură cu tine personal. Însă,
Dacă tu începi să nu te simți bine legat de succesul partenerului, dar ai motive pentru care să nu te simți bine, pentru că partenerul nu mai este atent la tine, este foarte mult orientat către această recunoaștere pe care o primește. Și ușor, ușor, iată că începe să aibă succes profesional, poate începe să aibă succes social, atunci uneori se întâmplă să începi să fii atent pentru că da, îți dă motive și iată că uneori se poate ajunge și la infidelitate și la relații care să nu fie chiar în acord cu dorințele și nevoile noastre de cuplu. Și când se ajunge acolo, deja nu mai vorbim de invidie, vorbim de lucruri care sunt foarte dăunătoare în cuplu. Putem readuce compasiunea și înțelegerea în cuplu când trecem printr-o astfel de etapă în care se destabilizează pragul ăsta de evoluție, de creștere dintre parteneri? Sigur că se poate, pentru că partenerul care este nesigur are nevoie de validare și are nevoie de siguranță. Are nevoie să știe încotro va duce succesul celuilalt. Succesul celuilalt va duce la îndepărtarea de mine, pentru că, de fapt, grija mea care este și problema mea care este. Dacă va avea succes, poate mă va părăsi, poate își va alege pe altcineva. Sigur vine din insecurități, dar dacă cuplul e bun și tu poți să verbalizezi care sunt nesiguranțele tale, care sunt nevoile tale, atunci un partener bun poate să țină cont de ele. În momentul în care tu te duci și spui, uite, mi-e teamă că dacă tu începi să-ți petreci seriile cu prietenii sau în fiecare zi te duci, când la o conferință, când la o întâlnire, când la un congres, când la altă întâlnire, eu îmi fac griji că asta va duce la deteriorarea relației noastre, atunci tu îi dai în mod onest șansa celuilalt să spună cum vede el lucrurile. Uite, poate cineva îți spune, am nevoie acum, asta e perioada în care la noi se alerg nu știu ce proiecte sau nu știu ce se întâmplă și asta se va termina și eu voi reveni la ceea ce înseamnă viața noastră în comun. Atunci celălalt, asigurat fiind, se poate liniști și așeza înapoi în relația de familie. Cum pot să mă asigur eu că relația mea de cuplu evoluează și eu evoluez, dar cumva în acord cu evoluția relației? Adică ambii parteneri sunt puși pe dezvoltare personală, pentru că asta a luat amploare în ultima perioadă, dar cum pot eu să evoluez pentru relația de cuplu? Căci de cele mai multe ori, când fiecare din parteneri se duce separat la terapie, descoperă niște scheme dezadaptative, de ce au ajuns într-o astfel de relație, de ce au ales o astfel de relație. Și atunci se trezesc că relația în care sunt nu li se mai potrivește, pentru că ei încep să se vindece. Sigur, atunci când te aduc împreună traumele, problemele, toate aceste obiceiuri dezadaptative, pe măsură ce le vindeci, practic nu mai ai puncte comune să stai împreună. Dar dacă ne gândim la binele unei relații, binele este o stare pe care o simțim. În momentul în care ești bine, tu știi că ești bine. În momentul în care ești bine, asta înseamnă că nevoile tale sunt îndeplinite și nu mai ai nevoie să cauți altceva. Când tu ești bine, asta înseamnă că dacă ai nevoie să te dezvolți, te dezvolți. Dacă ai nevoie să mai încetinești un pic ritmul, poți să încetinești ritmul. Da? Deci n-avem această datorie a dezvoltării personale continue. N-avem nici datoria de a merge să ne tot căutăm traumele și ce mai avem noi de rezolvat. În momentul în care te așezi și simți o stare de bine, atunci știi că ești într-un cuplu bun, știi că lucrurile sunt bine și ai putere și ai inspirație să te apuci de ce vrei tu. Pentru că poți, pentru că ai cadru, pentru că poți să te dezvolți. Dar, așa cum ai spus, dacă ne-au adus împreună probleme și traume și le-am rezolvat, s-ar putea să ne trezim că suntem goi și nu mai avem puncte comune. Când nu mai avem puncte comune, iară este important să ne uităm la omul de lângă noi. Acum că nu mai avem ce am avut, putem noi doi să construim împreună. Se întâmplă uneori să ne găsim puncte. Da, omul ăsta cu care eu m-am pus la drum din cauza sau datorită problemelor pe care le-am avut, nu mai are puncte comune cu mine acum. Dar este un om valoros. Eu știu că este un om serios și bun pentru mine și bun pentru copii
Și atunci eu pot să găsesc suficiente calități în jurul acestui om astfel încât să pot să construiesc din nou, să reconstruiesc o relație de cuplu care să fie foarte solidă. Dacă le găsesc. Dacă nu le găsesc, calitățile care să ne pună din nou într-o relație de cuplu frumoasă, atunci relația se termină. Tu aveai o vorbă, că relația de cuplu este ca un cont în bancă. Faci depuneri și retrageri. Ce înseamnă asta? Relația de cuplu este ca un cont din care noi facem retrageri și depuneri. Asta se referă la ce aducem în relații și aducem lucruri care să hrănească relația atunci când suntem buni unul cu celălalt, când ne facem servicii unul celuilalt, ne facem surprize, hrănim relația în toate modurile în care poate o relație să evolueze ca relație de iubire. Cum îți arăți iubirea față de, acestea sunt depunerile, cum îți arăți iubirea față de partenerul tău? Pentru că întrebarea în mod real nu este dacă îți iubești sau nu partenerul, întrebarea este cum îți iubești partenerul, de unde știe el că îl iubești, ce dovezi de iubire faci tu. Fiecare dovadă de iubire este ca o depunere. Fiecare ceartă, critică, răceală, îndepărtare, dispreț uneori, acestea sunt retrageri. Retrageri din acest cont în care noi nu avem resurse nelimitate. Te cerți o dată, de 2 ori, de 3 ori, o lună, 2, 3, un an, s-a golit contul. Nu mai ai nimic acolo. Dacă nu ai grijă să și depui ceva, s-ar putea să nu mai ai nici măcar contul. Femeile și bărbații sunt foarte diferiți, atât chimic cât și fiziologic și, nu în ultimul rând, emoțional, cognitiv și emoțional. Și atunci abilitățile pe care le are o femeie, un bărbat nu poate să le aibă și viceversa. Și atunci e important să acceptăm asta, că femeile și bărbații sunt extrem de diferiți. Cum ne dăm noi seama că putem îndeplini nevoile unui bărbat? Și mă gândesc aici să le enumerăm care sunt nevoile, care sunt cele 5 nevoi ale unui bărbat și încep așa cu bărbații care caută la început, n-aș spune la început, ci caută permanent o femeie seducătoare. Și atunci dacă tu te duci doar către rolul de mamă și rolul de femeie care gătește, nu știu câtă seducție a mai rămas. Și apoi ei caută nu doar că să fie seducătoare, ci trebuie să fie și odihnită. Sigur că da, bărbații, chiar am citit la un moment dat un studiu în care un număr destul de mare de bărbați erau întrebați ce caută la o femeie și ei puteau să enumere acolo câteva calități, dar una dintre calitățile de sus se referea la o parteneră relaxată, veselă și seducătoare. Bărbații își doresc să aibă femei fericite. Bărbații își doresc să aibă femei senine. Acum, cu adevărat că asta s-ar putea de multe ori să fie în contradicție cu câte responsabilități și câtă treabă are o femeie, dar dacă vorbim aici de nevoile bărbaților, bărbații vor ca din când în când măcar să fim seducătoare, senine și cu adevărat să fim vesele, pentru că ei își caută parteneri de distracții în partenerele lor. Bărbații trăiesc în dinamica aceasta a distracției și femeile în dinamica sacrificiului. Câtă vreme nu reușim să găsim un punct comun între astea, s-ar putea să avem cuplu amenințat. Și mă mai duc să enumer celelalte nevoi. Este nevoia de a găsi o parteneră care să îl satisfacă sexual și de asemenea o parteneră care, îi spuneai tu, să satisfacă nevoia asta de joacă, nevoia de creație și de dinamica asta de joc și joacă în cuplu, să fie jovială, veselă, ce spuneai tu mai devreme, și nu în ultimul rând o parteneră care să-l valideze și să-l aprecieze. Cam astea sunt nevoile importante ale unui bărbat. Eu cred că noi, cu toții, în momentul în care suntem într-o relație, este foarte important să ne uităm cu adevărat la ce nevoi are partenerul nostru, pentru că se întâmplă în majoritatea
cuplurilor, de oameni normali, se întâmplă să-ți dorești să fie fericit partenerul tău. Dar cu toții ne dorim asta. Și eu îmi doresc asta și tu îți dorești asta. Noi toți ne dorim să fie fericiți. Și atunci să luăm un pic în considerare, Doamne, ce are nevoie omul ăsta de la mine? Ce are nevoie femeia din viața mea? Dar pentru un bărbat care vrea să-și aibă o parteneră fericită, este foarte important să înțeleagă ce e important pentru ea. Păi uite, important pentru mine este să-mi spui că sunt frumoasă sau important pentru mine este să mă scoți din când în când în oraș. Important pentru mine este să-mi respecti grupul meu de prietene și important pentru mine este să mă ajuți cu copilul, da? Dacă tu ai grijă de astea, atunci ai o femeie fericită și viceversa. Dacă eu știu că bărbatul din viața mea are nevoie ca eu să fiu senzuală, atunci din când în când mai îmi dau jos cocul și trainingul și sunt femeie senzuală pentru că vreau să fie fericit. Dacă eu știu că partenerul meu și orice bărbat, da, orice bărbat își dorește și are nevoie de relații intime, are nevoie să facă sex cu femeia din viața lui, el în felul ăsta își dovedește iubirea, în acest fel își dovedește toate calitățile lui masculine, atunci e foarte important să respect asta. După care, nevoia asta de validare, cu siguranță că dacă vrei să ai un partener fericit, te duci înspre el, observând și validând ceea ce el face pentru familie, pentru copii, pentru societate, pentru ce face el acolo. Deci, pornind de la premisa că ne punem împreună ca să fim fericiți și eu pot să mă alătur în acest cuplu cu admirație, cu iubire și cu validare față de tine și invers, tu cu admirație, cu iubire și cu validare față de mine și de nevoile mele, atunci mergem înainte. Problema este că oamenii au așteptări și uită să ofere. Eu ca femeie am așteptări ca tu bărbat să ai grijă de mine, să mă protejezi, să mă răsfeți, dar uit să-ți oferi și ție relația așa cum ai tu nevoie sau invers. Deci să nu uităm că așteptările sunt importante, dar și ceea ce oferi este important și ține o relație vie. Pot să spun așa, că fericirea în cuplu necesită efort, pentru că nefericirea se instalează singură. Și când spun asta, mă duc și către ceea ce înseamnă partea de infidelitate care apare în cuplu atunci când se produce o discrepanță în creșterea și în dezvoltarea cuplului, că automat fiecare caută în altă parte. Când se întâmplă o astfel de infidelitate, ce spuneai tu în primele episoade, de modul în care noi vorbim când vrei să ceri ceva. Eu am nevoie de asta. Când apare infidelitatea și tu te duci către partener și spui tu ai făcut asta, tu ești vinovat, tu ești responsabil, atunci te pui automat și în rolul de victimă. Pentru că e o concepție destul de greșită că cel care calcă strâmb primul este singurul vinovat. Este singurul vinovat. Vina este întotdeauna împărțită la doi și știm foarte clar că cumva partea asta de infidelitate este, hai să spunem, cea mai dezbătută încă din antichitate, căci este singurul păcat în Biblie care are două porunci, atât prin gând cât și prin faptă. Când ne regândim și când abordăm partea asta de infidelitate ca o sursă de inspirație și de dezvoltare, după ce noi am trecut prin etapele de jale, de furie, de trădare, ce ni s-a întâmplat nouă, de suferință, de durere față de partener, putem să vedem ce am făcut noi de am ajuns acolo. Totdeauna cea mai importantă analiză pe care noi o putem face nu este să punem lupa pe ce a făcut partenerul, dar este să înțelegem ce am făcut noi. Ce am făcut? Femeia vine și spune, dar eu am muncit atât, am avut grijă de copii, am avut grijă de casă, nu i-am greșit niciodată, am făcut toate lucrurile astea, de ce m-a înșelat? Păi de ce te-a înșelat? Pentru că bărbatul are niște nevoi pe care nu le-a simțit satisfăcute în relația lui. Bărbatul care are nevoie să aibă în viața lui o femeie care din când în când să-l primească jucăuș, să fie senzuală,
cu care să aibă relații intime satisfăcătoare, care să-l admire, care să valideze ce face el, sigur că își dorește o femeie muncitoare și care să aibă grijă de copii și de casă. Dar, de fapt, nevoile lui în cuplu, nevoile relaționale, nevoile emoționale, astea sunt pe care le-am enumerat aici. Și atunci se duce către o femeie care poate să-i ofere asta. Da, noi nu dezbatem aici moralitatea actului, dar ce aducem noi în discuție sunt motivele care duc la infidelitate și, să zicem, s-a întâmplat asta, ne-am despărțit, a fost dita mai conflictul, ne-am așezat fiecare în viețile lui și acum este momentul să înțelegem foarte bine ce s-a întâmplat. Pentru că dacă eu, femeie, mă duc din nou într-o altă relație, unde fac treabă, muncesc, am grijă de copii, de casă, s-ar putea să ajung din nou în situația asta și să dezvolt un pattern de comportament în care eu să-mi imaginez că am făcut totul pentru partener și pentru relația mea și iată să mă întreb de ce m-a înșelat. Când noi vom avea grijă de nevoile emoționale și relaționale, atunci niciunul dintre cei doi nu va mai avea motiv să se ducă să caute în altă parte. Dana, eu vreau să-ți mulțumesc pentru toate cele 4 episoade ale Fabricii de Dragoste. Mi-a făcut mare plăcere să fiu împreună cu tine. Vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de noi pe parcursul celor 4 episoade ale Fabricii de Dragoste și îmi doresc ca tot ceea ce noi am discutat să vă fie cu folos și să vă reîntoarceți în relație și către partener și să vă îngrijiți relația pe care o aveți. De asemenea, vă așteptăm în retreat-ul pentru cupluri alături de mine și de Daniela. Urmăriți site-ul Fabrica de Emoții, iar din toamnă ne revedem cu episoade noi de podcast ale Fabricii de Emoții. Vă mulțumesc!